Salutare și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi o să-l fac pe Colonel Ruffs de 10, cred. Da, cred că de 10. Și o să fac și o misiune. Deci haideți să începem. Și vreau să vă mai întreb ceva. Vă place noua muzică de fundal de la Brawl Stars? Dacă da sau nu, îmi scrieți în comentarii. Haide. O să opresc puțin filmarea și o să revin. Am revenit și acum sper să meargă. Da. Exact cum credeam. Era din cauza netului. Ai grijă, Lu, ai grijă. Bine. Trei, doi, unu. Îți dau viață. Da, bravo mie. Ai grijă. Ai grijă, Lu. Sparge repede și până. Nu! Haide, bă! 6.000 de damage. Mai trebuie încă 20.000. Sunt în Houdini Club. Intrasem pe club să văd ce scrie. Bel, ai grijă. Trebuie să avem grijă. Fugi, nu. Fugi. Deportați. Fugi. Nu muri! O să iau. Da, o să iau stu și acum să vedem. Așa. Sunt cu Byron. Și dacă sunt cu Byron, poate câștig măcar al doilea loc. Așa sper.
Garcia. Avem 5. Trebuie să mai dau 20.000 de damage și Mister 1 numărul 1. Așa. E ok. O să pun asta de viteză. Ce bine. Cred că am făcut-o. Acum ce misiune am? De fapt nu o să mai fac pe Colonel Ruffs sau... Hai că să mai încep la sol. Și după ce o să mai încerc, depinde, nu știu. Să revină da, o să revină. Am revenit la Showdown, n-am mai făcut nimic, doar singur Showdown. Și da. Este pe primul de 13, hai de asta, am grijă. Da. Hai că mai trebuie. Gata. Este primul loc. Bine. Da. Motorul merge. Da, să vă mai zic ce să mai înscrieți în comentarii. Care vi se pare mai cu Ryan sau Paul? Mie mi se pare mai bine. Mie îmi place mai mult Ryan pentru că, na, făcea, să zicem, fiecare Brawl Pass făcea cam măcar puțin acțiune, nu știu cum o să fac. Mie oricum tot cu Ryan o să-mi fac. Și să mai înscrieți și pe ce dată credeți că va fi strict, eu știu de. Dar nu știți, 22 mai. Eu sunt pe 6 trofee. Acum dacă iau 8 trofee, da, de fapt o să-l fac direct 9 și după o să mai joc cu asta o să fac și ce să zic? Da, 10 trofee trebuie să neapărat. Eu vreau neapărat 10 trofee. 10.
Da, să dețet pentru că vreau să fac 16.800 astăzi, cred, sau 850 o să fac azi, nu știu. Nu mă gândesc. Oricum, peste câteva zile, oricum, înainte să se termine vacanța, o să fac 17.000 de trofei. Și eu aștept să fac 17.000 de trofee. Mai mult de 10.000 de trofee n-am trecut niciodată, dar acum am 16.000 pentru că acela de 10.000 aveam Supercell ID și l-am pierdut și oricum acela era de când era din 2019. Aveam contul acela, dar l-am pierdut acum 2 ani. Din 2002, primăvară sau, da, primăvară, parcă înainte sau în vară s-a băgat și pe contul ăsta i-a făcut gay în PES-ul lui la tier 50. 10 trofee, 16.800. Mai fac comisiune. Da, cam acesta a fost videoclipul și o să mai postez altul. Nu uitați să dați like, subscribe și să dați un share. Pa, pa!